După dulceața de caise întregi de săptămâna trecută, am trecut la dulceața de caise jumătăți. Trebuie să vă mai spun că de obicei nu public două rețete de același fel, una după alta, dar sezonul caiselor e scurt și trebuie să bat fierul cât e cald. În plus, sunt foarte curioasă care variantă o să o preferați. Nu uitați să-mi spuneți la comentarii. Ingrediente: 1 kg de caise, 1 kg de zahăr, 60 de ml suc de lămâie, opțional 50 de g de sâmburi de caise dulci, opțional o păstaie de vanilie. Bineînțeles, la fel ca la dulceața de săptămâna trecută, vă sfătuiesc să cumpărați caise cât mai ferme, chiar dacă sunt puțin verzi. Asta este foarte important. Le despicați în două și le scoateți sâmburii. Rețeta aceasta se bazează pe aceeași metodă ca la dulceața de căpșuni, dar are anumite particularități, o să vedeți. De aceea trebuie să aibă propriul video. Puneți peste ele zahărul, și zeama de lămâie. Acoperiți, lăsați să stea 24 de ore. Dacă lăsați la temperatura camerei, extracția sucurilor din caise este mai rapidă, dar pentru că este foarte cald, vă sfătuiesc să lăsați afară doar 12 ore, iar restul de 12 la frigider. Între timp ne vom ocupa de sâmburii de caise. Aceștia sunt sâmburi de caise dulci, pe care i-am cumpărat vrac, asta deoarece caisele mele au avut sâmburii amari. Dacă sâmburii sunt amari, înseamnă că au doze mari de amigdalină, o substanță care se transformă în corpul nostru în cianură. Aceștia dulci au doze mult mai mici din substanța asta, la fel ca în migdalele obișnuite, și nu ne pot face rău. După ce am turnat peste ei apă fierbinte, îi lăsăm să stea 15 minute. Apoi le scoatem pielița foarte ușor. Cu unghia rupem vârful sâmburelui și tragem pielița aproape cu totul. După timpul de odihnă, caisele au lăsat lichid. Câteodată este mai mult, alteori mai puțin, în funcție de fructele pe care le-ați avut. De aceea vom proceda așa. Punem fructele într-o cratiță, suficient de încăpătoare cât să nu stea îngrămădite. Vărsăm sucul într-o cană gradată. Eu am obținut aici fix 500 de ml. Zahărul rămas pe fund îl punem tot peste fructe, bineînțeles. Din zeama fructelor vom folosi doar 200 de ml. Restul, oricât vă rămâne, îl fierbeți, îl ambalați într-o sticluță și îl folosiți cât mai curând la însiropat torturi cu fructe. Este excelent pentru această treabă. Puneți dulceața la fiert cu focul mic. Dacă vreți, în momentul acesta puteți adăuga o păstaie de vanilie despicată în două. Amestecați rar, folosind o paletă de silicon și doar împingeți ușor fructele prin vas. Luați spuma atunci când se formează. Dacă în bolul cu spumă se adună mult sirop, returnați-l în vasul cu dulceață. Fierberea durează între 20 și 30 de minute. La sfârșit, puneți și sâmburii de caise. Iar proba se ia mai moale decât la dulceața de căpșuni. Puneți o cantitate de sirop pe o farfuriuță la temperatura camerei. Se lasă la răcit 1 minut, 2, apoi se trasează o linie pe mijloc. Dacă poteca desenată nu dispare imediat, atunci e gata. Aveți nevoie de 2 borcane de 380 de grame în care veți ambala dulceața fierbinte. Dacă ambalați fierbinte, nu mai este nevoie să sterilizați borcanele. Sterilizarea o face chiar dulceața. Se înfiletează capacele, se întorc cu susul în jos, se înfofolesc în prosoape și se lasă la răcit până a doua zi. Aceasta este consistența siropului și
și aceasta este consistența fructelor. Așadar, care dulceață veți încerca? Cea de caise întregi, de caise jumătăți sau pe amândouă? Pupici, dragii mei, numai bine!